Scripturi la Fapte, capitolul 2, versul 43, în continuare. Aleluia! Vrem să terminăm ceea ce am început. Fapte, capitolul 2, versul 43, în continuare. Pagina biblică 1057. Glorie fie dată Domnului Iisus. Am găsit cu toții? Amin. Slavă Domnului Iisus. Fiecare era plin de frică și prin apostol se făceau multe minuni și semne. Toți cei ce credeau erau unde? Împreună la un loc și aveau totul separat. Aleluia, fraților, văd că sunteți credincioși. Citiți Biblia cu mine. Avea totul de 18 ani. Aleluia. Își vindeau oboarele și avuțiile și banii îi împărțeau între toți după nevoile fiecăruia. Toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Frângeau pâinea acasă și luau hrana cu ce? Cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau cum? Plăcuți înaintea întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau cum? Mântuiți. Amin. Ocupați locurile iubiților, Domnul să vă binecuvânteze. Vreau ca să continuăm exact cu cei ce am început noi data trecută și vorbim anume despre ce? Despre unele lucruri, unele calități, despre ce e biserica în sine. Pentru că foarte mulți oameni au încurcat sau încurcă încă ceea ce este biserică cu ceea ce este viu și cu ceea ce este mort. Pentru că în momentul când noi, uitați-vă, venim în casa lui Dumnezeu, spunem venim în casa lui Dumnezeu, oamenii s-au învățat să spună că merg la biserică, adică era 4 pereți. Dacă întrebi, erau mulți, nu era goală biserica. Biserica nu e goală. Biserica nu e goală. Biserica întotdeauna, ea e peste tot. De ce? Pentru că biserica este vie. Și biserica sunt cei care sunt membrii trupului lui Hristos. Și Domnul Dumnezeu să lese mila și durarea Lui asupra fiecărui dintre noi. Amin. Și nu uitați, dragilor, vreau ca să putem să aduc, să reamintesc în lucrul acesta și în fiecare zi de slujbă vom începe cu jumătate de oră, la ora 6 vom începe rugăciunea până la 6:30. Să ne rugăm Domnul Iisus Hristos, în primul rând pentru biserică, 2 pentru familii. Și nu numai pentru familiile noastre, ci pentru familiile întregii omeniri, tuturor oamenilor. Și chiar anunț lucrul ăsta și pe internet, care ne urmăresc oameni necredincioși, care încă nu l-au primit pe Iisus ca Domn și Mântuitor, au dreptul să scrie, să ceară rugăciune pentru familiile lor și noi ne vom ruga pentru că este datoria noastră în numele Domnului Iisus Hristos. Amin? Și preoții, și sataniștii, și toți poate să ceară rugăciune. Da, au dreptul să ceară rugăciune și noi avem obligația să ne rugăm. Să înțeles bine? Pentru că Domnul Iisus Hristos, când a murit, El n-a spus că moare doar pentru o clasă. El a murit pentru toți. Dar clasa favorită este a cei care îl slujește. E diferență. E diferență mare. Acum, fraților, păi de ce unii sunt așa și unii sunt așa? Pentru că favoriții sunt copiii. Ăia care l-au primit și o lumează, care îl slujesc.
Una să fii copil și alta să fii creatură a lui Dumnezeu. Dumnezeu când a creat, El a creat, da. A creat bărbați, femei. A creat. Dar unii s-au transformat din creatură, au venit să fie ce? Copii. Acceptându-L pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor și împlinind cu cei ce Dumnezeu vrea să împlinească fiecare individ în parte. Pentru că în momentul când noi venim în casa lui Dumnezeu, noi nu venim să facem altceva decât venim să dăruim, în primul rând îi dăruim lui Dumnezeu slujirea noastră, inima noastră, sufletul nostru. Aducem toate problemele noastre la altarul lui Dumnezeu și aici ne rugăm. Fraților, sunt unii spune, dar eu urmăresc pe internet. De ce nu mai trebuie? Că acum ce deschid internetul și aud predică, aud cântare, mă rog, da, ești dezinteresat, ești ăla care, cum să spun, dintele ăla care îl rup din gură și a aruncat afară. Pentru că o persoană care stă pe internet, aia nu-i credință, frate. Noi trebuie să avem părtășie unii cu alții. Noi trebuie să avem părtășie. În momentul când nu-ți permite locul de muncă, e altceva. Și când prinzi o fereastră, ai venit. Dumnezeu cunoaște lucrurile toate. Dar când tu stai acasă, în mod special, ai timp și nu vrei să vii, Dumnezeu și pe aia o știe. Și atunci ce bai? Atunci ce bai? Frate, azi nu pot să vin că mi-e rău. Bă, dar rău să-ți fie, să vină salvarea să fie. Și să mă chem pe mine la spital să mă rog pentru tine să iasă dracul întâi din tine și pe urmă să fii la biserică, să te vindeci. Pentru că minciuna nu e de la Dumnezeu. Mă, nu vrei să vii, spune frate, nu vin azi la biserică. Te mai întreabă de ce, frate? Am spus că nu vin. Da. Dar nu minți. Nu vin că mi-e rău. Dar ce te doare? Păi mă doare spatele, să o dea pe spate să te doară, până când vine o să mă rog pentru tine. Să iasă întâi satana din tine și pe urmă să intre Duhul lui Dumnezeu să vii la biserică. Să fii sănătoși așa. Aleluia. Pentru că e așa, uitați-vă, vin lucrătorii, se pregătesc acasă lucrătorii, se pregătesc pentru ce? Mă, să te slujească. Și vine lucrătorul și spune, mă, dar cum se slujesc asta? La scaune? Eu slujesc la scaune. Pentru mine Dumnezeu e și în mijlocul străzii, și în mijlocul câmpului, și în mijlocul pădurii. Dumnezeu pentru mine e real. Și eu mă pot ruga acolo. Dar sunt mulți dintre noi care nici în biserică el nu înțelege ce-i Dumnezeu. Și biserica este trupul lui Hristos. Amin. Și noi trebuie să fim întruniți. Pentru mine în fiecare zi ar fi slujbă aici, dacă ar fi sala asta noastră. În fiecare zi ar fi slujbă. Dar să putem să ne închinăm bine în Hristos Iisus. Pentru că asta ne lipsește nouă. Pentru că sunt lucruri, fraților, pe care noi încă prea puțin le analizăm, prea puțin le înțelegem, prea puțin ne dăm seama de ele, dar Domnul Dumnezeu să ne ajute ca astăzi să putem să înțelegem încă 4 lucruri importante pentru noi. Să înțelegem încă 4 calități bune, minunate, extraordinare ale Bisericii lui Hristos. Ce este Biserica? Pentru că Biserica nu este cel de multe ori ce noi ne imaginăm. Biserica este ceva mult mai mult. Biserica are un preț mult mai mare decât noi putem să ne imaginăm. Biserica are un rol în mijlocul acestei omeniri pline de păcat mult mai mare decât noi ne imaginăm. Biserica nu-i Sfântul Petru. Biserica nu-i Sfântul Vasile, Sfântul Nicolae, Sfântul Gheorghe, care a murit de atâția ani de zile, de mii de ani de zile. A murit și n-a mai înviat. Biserica este vie. De ce? Pentru că capul ei este viu. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Biserica nu-i Maria. Eu am tot respectul față de Maria și tot respectul de toți Sfinții. Dar eu nu mă pot închina la oameni morți. Unicul care a murit și a înviat este Iisus Hristos. Și a declarat în Biblia că El este piatra din capul unghiului. El este capul și noi suntem trupul. Noi nu
nevoie de aghiazmă să ne sfințească. Noi nu avem nevoie de parastase. Nu. Noi nu avem nevoie de alte pomelnice. Nu avem nevoie. Noi avem nevoie de unul singur ritual. Să slujești pe Dumnezeu. Spune, El caută adevărații închinători în duh și în adevăr. Biserica nu se închină la lucruri moarte. Biserica nu umblă după oasele nu știu cui. Biserica nu umblă după nu știu ce fel de ritualuri satanice. Complet satanice. Noi umblăm după cuvântul lui Dumnezeu, care este viu și lucrător. Glorie ție, Doamne. Pentru că El a promis că unde se vor strânge, unde se vor aduna 2 sau 3 în numele Lui, El va fi prezent acolo. De ce? Pentru că El e viață și noi suntem viață. Glorie fie dată Domnului Iisus Hristos. Astăzi, fratele Petre, a spus că nu, eu și am spus, nu, frate Petre, eu am scris acolo. Că este un mincinos, este un minorocit și eu am scris acolo. Și amăgește lumea. Ești preot, ține-te de slujba ta dacă ești preot, caută-ți de biserica ta, de bețivii tăi și de fumătorii tăi și de drogații tăi. Nu te mai atinge atât de pocăiți și te lua de pocăiți. Pocăiții nu incomodă pe nimeni, nu dă în cap la nimeni, nu vorbește rău de nimeni, nu se ceartă cu nimeni, nu fură de la nimeni. Ai lor fură, ai lor curvesc, ai lor beau, ai lor fac crime, fac avorturi și fac de toate drăcovenile. Și nimeni nu le spune nimic. Mustră iar Dumnezeu să-i mustră. Acum pocăiții au devenit ținta tuturor nebunilor. Ești preot, ținte de preoția ta dacă ești om al lui Dumnezeu. Te socoți om al lui Dumnezeu, trăiește ca un om al lui Dumnezeu. Și învață-ți oamenii care vin acolo, care te urmează pe tine, învață-i să trăiască în sfințenie. Nu-i învăța cu toate parastasele și minciunile și cu toate vagabunțiile voastre. Nu asta vrea Dumnezeu. Biserica lui Hristos este biserică vie. Și a trebuit să trăiască în neprihănire și în sfințenie. Să ne ajute Dumnezeu pe fiecare. Amin. Greșim, fraților, da. Ajungem poate și să păcătuim, da. Dar ne ridicăm, ne scuturăm praful de pe noi, ne întoarcem înapoi la Dumnezeu și cerem milă și îndurare lui Dumnezeu. Să-mi arăte mie oricare preot, un verset în Biblie, unde confirmă că eu trebuie să mă închin, să pup o icoană și să fac tot felul de prostii. Să-mi arăte, să-mi confirme cu Biblia, nu cu liturghiile lor satanice. N-am să dea judecată dacă vor spune. Și acolo merg cu Biblia. Glorie fie dată Domnului Iisus. Amin. Scriem tema noastră de astăzi. Caractere ale primilor creștini în Faptele Apostolilor, Fapte capitolul 2, caractere ale primilor creștini. Fapte capitolul 2, versul 43-47. Glorie fie dată Domnului Iisus Hristos. Punctul numărul 1. Credincioșii erau pentru semenii lor o mărturie a harului și a puterii lui Dumnezeu. Credincioșii erau pentru semenii lor o mărturie a harului și a puterii lui Dumnezeu. Versul 43. Glorie fie dată Domnului Iisus Hristos. Credincioșii erau pentru semenii lor o mărturie a harului și puterii lui Dumnezeu.
versul 43. Glorie fie dată Domnului Iisus Hristos. Și haideți, dragilor, să privim în cuvântul lui Dumnezeu care este dădător de viață și ar fi bine să luăm foarte bine seama și să cerem în mila și îndurarea lui Dumnezeu în dreptul fiecărui și în dreptul fiecărui familii în numele Domnului Iisus Hristos. Eu v-am avertizat și vă mai avertizez încă o dată că anul acesta va fi un an în care se va determina foarte mult și se va arăta foarte mult numărul celor pocăiți și imaginea celor care cu adevărat vor să slujească pe Dumnezeu. Dumnezeu să ne apere viața noastră personală, Dumnezeu să ne ocrotească și să binecuvinteze căsătoriile noastre și avem grijă foarte mult de căsătoriile noastre. Amin. Să ne rugăm, soțul se roagă pentru soție, soția se roagă pentru soț și împreună ne rugăm pentru restul familiei și pentru Biserica lui Hristos. Și să ne rugăm pentru toată omenirea, indiferent orice familie ar fi pe pământul acesta, fie că o familie creată din o femeie și un bărbat care unii se droghează, unii beau, unii fumează, unii fură, unii umblă prin pușcărie și prin indiferent unde ar fi. Biserica lui Hristos are obligația să se roage. Anume de ce? Să fie o mărturie reală, o mărturie vie pentru semeni. Când vorbim pentru semeni, nu vorbesc doar pentru fiul meu, fiica mea, familia mea, neamul meu. Nu. Vorbim pentru întreaga omenire. Pentru întreaga omenire. În momentul când vorbim de semeni, vorbim de cel care este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. În momentul când vorbim de semeni, vorbim de toți acei pentru care a murit Iisus Hristos, ca ei să fie vindecați, eliberați, transformați și mântuiți, iertați de toate păcatele. Amin. Pentru că eu ca om și niciun om pe pământul ăsta nu poate să ierte păcatele la un alt om. De ce? Pentru că atât unul cât și altul sunt amândoi păcătoși în fața lui Dumnezeu. Și unicul singur care poate să ierte păcatele noastre este noi primim iertare de la Dumnezeu prin Fiul Său Iisus Hristos, prin jertfa Lui. Și atunci suntem iertați dacă părăsim păcatul. Păcatul nu este iertat faptul că eu vin azi și îi spun, Doamne, iartă-mă de ăsta, că mâine fac din nou. Păcatul este iertat atunci când el este, când noi îl părăsim de unde? De aici, din mintea noastră. Pentru că păcatul nu se produce, păcatul nu este doar pur și simplu o faptă, o vorbă, o atitudine, un comportament. Păcatul poate să ajungă să fie o personalitate în viața ta, care să te stăpânească, care să te împingă să faci păcatul, care să te împingă să faci ceva rău. Pentru că o putere, odată ce te poate stăpâni, el de acum devine personalitate. Și în momentul când noi primim, uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu în versul 43. Fiecare era plin de frică și prin apostoli se făceau multe minuni și semne. Fiecare cine? Fiecare care erau parte din biserică. Fiecare care erau parte din biserică. Și în momentul când ei se întruneau, în momentul când ei se întâlneau, Dumnezeu vorbea în mijlocul lor. Anume prin ce? Exact prin cuvântul pe care ei îl propovăduiau. Ei nu aveau evangheliile pe care le avem noi. Ei nu aveau epistolele pe care le avem noi. Ei doar vorbeau anume despre ce? Despre legea pe care o aveau ei de la Moise, despre proroci și veneau și mărturiseau exact minunile și semnele prin puterea cu care Dumnezeu îi folosea pe ei. Dacă vom privi un pic la Marcu capitolul 16, nu deschid eu, ca să nu pierdem timpul. Marcu capitolul 16 este un lucru extraordinar și care vreau să vă îl citesc.
Uitați-vă ce spune cuvântul 19 și versul 19 și 20. Domnul Iisus, după ce a vorbit cu ei, s-a înălțat la cer și a șezut la dreapta lui Dumnezeu. Ascultă, ortodoxule și catolicul și satanistule. Ascultă bine. El stă viu la dreapta lui Dumnezeu și astăzi. Versul 20. Vine și spune un lucru extraordinar. Iar ei au plecat și au propovăduit. Ei au plecat și au propovăduit pretutindeni. Domnul lucra împreună cu ei și ce făcea? Și întărea. Ce întărea? Cuvântul. Cei ce ei rosteau, cei ce ei vorbeau, cei ce ei anunțau despre Iisus Hristos, spune, întărea prin semnele care îi însoțeau. De aceea noi trebuie să înțelegem un lucru foarte important. În momentul când noi vorbim, dacă predicăm Biblia, citim din Biblie, citim din Biblie, vorbim din Biblie, dacă ne socotim credincioși și socotim Biserica lui Hristos, atunci noi trebuie să trăim ca Biserică a lui Hristos, nu ca Biserica nu știu a cui cult. Dumnezeu, Domnul Iisus n-a creat culte. Și dacă vorbim de cuvântul cult, înseamnă înțelepciune. Păi atunci, dacă suntem oameni înțelepți, trebuie să avem și un comportament înțelept. Trebuie să avem și un mod de viață înțelept. Trebuie să avem și un comportament și o vorbire și o atitudine și sentimente și tot ce este, trebuie să ne descrie ca oameni cum echilibrați. Indiferent ce confesiune ai fi. Odată ce declari că citești cuvântul lui Dumnezeu, atunci umblăm și ne închinăm la un Dumnezeu viu. De ce? Pentru că Biserica lui Hristos este vie. Amin. Noi nu umblăm să ne închinăm la niște Dumnezei morți, la niște imagini moarte, create de mâna omului, disenate de mâna omului, cioplite în piatră sau în lemn, turnate de argint sau aur sau bronz. Noi ne închinăm la un Dumnezeu care nimeni nu i-a văzut chipul. Când îmi pune cineva desenul ăla despre Iisus, eu nu știu dacă fața lui era așa. Eu citesc din cuvântul lui Dumnezeu. Îi pune ochi albaștri, ochi verzi, ochi nu știu care, este serios, chiar așa era el? L-ai văzut? Mi-a pus proprietarul chiar. Nu frate de mi-a pus o statuie. De aceea, dragilor, trebuie să înțelegem un lucru foarte important în viața noastră ca biserică. Modul nostru de închinare nu este, fraților, de-o vedea un obiect și de l-om adora. Aia este idolatrie. Ce este idolatrie? Nu-i faptul că eu văd un obiect și mă închin la obiectul respectiv. Sentimentul pe care eu îl depun la obiectul respectiv. Idolatrie poate să fie iubirea de copilul meu, iubirea de soția mea. De ce? Iubirea pe care eu o acord copilului meu poate să fie mai presus decât Dumnezeu. Și dacă eu pun iubirea soției mele, iubirea copilului, iubirea unei mașini, unei case, iubirea de bani, mai presus decât sentimentul pe care l-am față de Dumnezeu, de acum eu mă închin la un idol. Și biserica nu are dreptul să-mi trăiască modul de viață, de închinare la lucruri peritoare. De aceea Domnul Iisus Hristos vine și spune, nu căutați lucrurile peritoare, ci căutați mai întâi ce? Împărăția și neprihănirea Lui. Și toate celelalte lucruri se va îngriji, vei vedea da pe deasupra. Le vei primi dacă tu le ceri cu credință. Și nu le ceri ca pentru risipire, dar le ceri ca pentru o binecuvântare, ca Dumnezeu să lucreze prin tine și în viața ta, dar și în viața la alții. Lucrurile acestea noi trebuie să le luăm bine în seamă. De aceea noi când privim la lucrurile acestea spune, ei erau
credincioșii erau ce? Pentru semenii lor o mărturie a harului și a puterii lui Dumnezeu. Har, fraților, haideți să înțelegem un lucru foarte important. Harul îți dă exact ceea ce tu nu meriți. Harul ne oferă ceea ce noi nu merităm. Harul este ceea ce noi trebuie să înțelegem că noi n-am putut și nu putem să-l producem, nici să-l reproducem. Este doar mila lui Dumnezeu față de noi. Și noi, la rândul nostru, trebuie să demonstrăm că mila lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu este în viața bisericii. Și biserica trebuie să demonstreze lucrul acesta. Un alt lucru pe care vreau să vă aduc la cunoștință. Creștinii, punctul 2. Creștinii trăiau în unitate frățească și se ajutau unii pe alții. Creștinii trăiau în unitate frățească și se ajutau unii pe alții. Atunci, dacă noi, și puneți acolo versetul 44 și versetul 45, dragilor, dacă biserica care spune că este trupul lui Hristos nu se ajută, nu se sprijină, nu se roagă unii pentru alții, nu vin în ajutorul unor altora, atunci ce ne descrie pe noi că suntem biserică? Faptul că venim aici? Faptul că noi citim Biblia? Faptul că noi avem o viață de rugăciune? Viața rugăciunii, dragilor, știți ce este rugăciunea? Rugăciunea este ceea ce descrie faptele tale. După o viață de rugăciune înseamnă că trebuie să existe și o schimbare în viața ta în măsura cât te rogi. Amin. Păi vorbesc cu Dumnezeu. Ce vorbesc cu Dumnezeu? Vin la Dumnezeu și plâng și îi spun și arăt și îi cer milă și îndurare. Dumnezeu îmi dă milă și îndurare. Îi cer schimbare, Dumnezeu îmi dă schimbare. Dar Dumnezeu vrea ca schimbarea pe care eu o doresc, ea trebuie să înceapă de la cine? De la mine. Păi în momentul când eu, să spunem așa, fraților, eu vreau ca Dumnezeu să facă o schimbare în viața mea. De ce? Pentru că sunt un pic... Spuneți voi. Mai iute, da. Hai. Mai iute. Și eu nu veghez. Vă citesc că Dumnezeu să vină să desfacă căpacul de la creier, să întoarne aici ceva. Nu. Dumnezeu vine și spune, începe tu că eu te ajut. Începe tu, fă tu primul pas, că eu fac restul. Eu te duc pe frațul meu pe urmă. Eu îți iau toată iuțimea de tine, ți-o iau și o arunc de nu se vede. Dar eu vreau ca tu să vrei să renunți la ea. Dragilor, iuțimea nu ia Dumnezeu așa cum iau eu foaia asta și o arunc. Nu. Dumnezeu știe de ce întâi vrea inițiativa noastră. Pentru că toate lucrurile pe care noi le practicăm, ele sunt, știți unde? În visteria inimii. Și Dumnezeu vine și spune, dovada că tu vrei să renunți la ea, scoate-o din inima ta. Învinge-o. Învinge de pe tine. Întoarce visteria aia cu fundul în sus așa și scut-o bine, mătur-o bine, curăț-o bine, de tot afară. Spune, Doamne, uite, eu vreau să renunț la lucrul ăsta, tot, Doamne, la tot vreau să renunț. Fă-ți o listă cu cei ce vrei tu să renunți și roagă-te în fiecare seară. Și în momentul pe parcurs, când ți-o lipsit, vezi că a plecat prima, tai-o și treci la a doua și roagă-te până când să mă rog pentru a doua, până când scăp de ea. Până când scăp de ea. Oameni, o rugăciune nu se face tip mitralieră. Și gata. Nu. Rugăciunea se gândește. Ea trebuie să iasă de aici. De ce? Pentru că este dorită.
Ea este dorită. De ce? Păi dacă eu vreau să-l ajut și vreau binele lui, păi când mă rog pentru el, eu mă rog cu sufletul. Eu îmi pun sufletul, eu îmi vărs sufletul la picioarele Domnului, spun, Doamne, doar Tu poți. Eu doar vin să mijlocesc, Doamne. Eu doar vin, Doamne, și să arăt că pe mine mă interesează, Doamne. De ce? Pentru că eu sunt o mână din trupul Tău, Doamne. Eu vreau ca mâna asta, eu ca mână, să spăl fața, să spăl ochii, Doamne. Vreau, Doamne, să fiu de folos la întregul trup, Doamne. Sunt ochii, da, eu am să veghez foarte bine, Doamne, ca să nu calce piciorul într-o groapă, să rup gâtul. În primul rând și în primul rând ajutor, primul ajutor pe care noi trebuie să-l acordăm cui? Aproapelui nostru, semenului nostru, trebuie să fie primul acordare spirituală. Că degeaba mă duc eu și-i dau un leu și se duce și face nu știu ce cu el. E adevărat, eu da, când vine cineva și cere, eu îi dau. Eu nu mă abțin, dacă nu-i dau pe urmă, mă simt eu mustrat. Nu pot mult, dar cât pot? Un leu, 50 de bani, 2 lei, 5 lei, 10 lei, îi dau. Pentru ce îi dai? Să duci și să ia droguri, nu-i treaba mea. Poate eu nu mâncat de 10 zile. Nu-i treaba mea, dar în primul rând când vin cu un ajutor, cu un sprijin, prin sprijinul meu trebuie să fie în primul rând și în primul rând spiritual. Să-i arăt cuvântul lui Dumnezeu și arăt că Dumnezeu nu-i cel ce-l crede. Dumnezeu nu-i cel ce-l caută. Dumnezeu nu este Dumnezeu să-l găsim în tot felul de confesiuni și religii și tot felul de denumiri. Dumnezeu în primul și în primul rând îl găsim în Sfintele Scripturi. Citind Sfintele Scripturi, noi putem să înțelegem cine este Dumnezeu. Pentru ce m-am născut eu pe pământul acesta? Pentru ce l-am primit pe Iisus ca Domn și Mântuitor? Pentru ce stau într-un grup chemat biserică? Care este funcția mea? Care este chemarea mea? Care este menirea mea aici, în grupul acesta? Nu toți vom putea să facem același lucru. Pentru că fiecare dintre noi este chemat la un lucru să facă. Și care e chemat să fie, să vegheze, trebuie să vegheze. Care e chemat să învețe, trebuie să țină de învățătură. Așa spune Scriptura. Și care trebuie să slujească, să servească, trebuie să servească. De ce? Pentru că fiecare are ce? Menirea lui, chemarea lui. Sunt acei care trebuie să se pe scaun. E doar așteaptă să-L slujești. Și nu trebuie să pui întrebarea de aceea, numai eu. Nu, tu ai fost chemat să fii ăla care să slujești. Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu, versul 44. Toți cei ce credeau erau cum? Împreună la un loc. Și aveau totul în deopște. Între ei nu se făcea diferență, vreau să spun. Și am să mă reîntorc înapoi la acel verset. Versul 45. Își vindeau ogoarele și averile. Și banii îi împărțeau între toți după ce? Nevoile fiecăruia. Dragilor, pentru că aici iarăși este o mare dilemă. Pentru că unii predică de aici, chiar predică Ioan. Și mi-e milă de ei. Chiar predică Ioan. Cine vendeau ogoarele și averile? Ăia care aveau, nu ăia care n-aveau. Păi dacă aveam o casă, trebuia să vând casa, să mor, să stragă, să stau pe stradă ca să te ajut pe tine. Când vorbește de Baraba, fraților, Barnaba sau Baraba sau... Ei, dați-mi voi să vă spun. Barnaba. Barnaba era tufar. Omul ăsta avea multe avuții terenuri. El era bogat. Și a fost primul care a inițiat această lucrare extraordinară. El nu și-a vândut casa și-a trăit pe unde a căzut. El a vândut unul din terenele lui. Unul din terenurile care le avea el. Le-a vândut. Și suma pe care a luat-o și-a permis
să o ducă toată unde? La picioarele apostolilor. De ce? Ca să poată să-și ajute frații, pentru că în timpul respectiv s-a început o foamete. Era o prigoană mare. Era o foamete mare în Ierusalim. Și cei care aveau, își vindeau avuțiile și banii aduceau în biserică și împărța între ei după fiecare, după nevoile lor. Unul avea 10 copii, dădea pentru 10 copii. Unul avea 2 copii, dădea doar pentru 2 copii. Nu-i cum astăzi. Fraților, eu din Germania am adus un tir întreg de haine. Un tir întreg de haine. L-am dus la biserică. La sfârșit, la fiecare membru a venit câte 90 și ceva de saci de haine. Voi vă dați seama ce înseamnă 90 și ceva de saci? O dubă de aia de 3 tone jumate plină cu saci. De fiecare om la sfârșit s-au bătut cu saci în cap. Frate Petre, la sfârșit s-au bătut cu saci în cap. Și pentru ce? Că cineva, unul dintre ei, a văzut o geacă de piele în sacul respectiv. Și-au vrut geaca de piele de acolo, când el avea vreo 20 prin sacul lui. Acum nu mai e nevoie de ajutoare de astea. Acum este nevoie de ajutor și sprijin cum? Spiritual. De ce Anania și Safira au fost omorâți? Nu că Domnul a vrut să-i omoare. Nu-i asta subiectul. Domnul i-a omorât pentru ca să taie răul de la rădăcină. Ceea ce noi nu facem astăzi. Ceea ce noi nu facem astăzi. Pentru noi astăzi oricine poate să vină aici în față, să cânte, să predice, să dea cu bâta în stânga și în dreapta. Când vorbim de sprijin spiritual, în primul și în primul rând, noi avem obligația să vă hrănim cu Cuvântul lui Dumnezeu în măsura în care tu devii un om matur spiritual. Și ești conștient de ce trebuie să părăsești și ce trebuie să-l păstrezi. Nu faptul că venim, păi frate, păi toată ziua m-am certat și când vin aici seara la Avon, ce fac? Mă, ce fac? Toată ziua am bârfit și vin seara la Avon, ce fac? Toată ziua am avut grijă de viața nu știu cui și vin seara aici să cânt. Cui cânt? Ce cânt? Cai de el pe pereți? Biserica lui Hristos n-are dreptul să trăiască. Ei, un lucru care vreau să vă trag atenția. Biserica lui Hristos are dreptul să trăiască în lume. Ca prin ea lumea să fie schimbată și transformată și chemată la mântuire. Dar lumea nu are dreptul să trăiască în Biserica lui Hristos. Nu are dreptul. De ce? Pentru că ea este trupul lui Hristos și este sfânt. Și noi trebuie să trăim ca oameni al lui Dumnezeu care au comportament. În momentul când ne uităm, vine și spune, erau cu toții în același loc și totul avea îndiopște. Pentru că ei trăiau momentele respective în felul acesta. Ei nu aveau alte. De ce vine și spune, uitați-vă, versul 46. Toți împreună erau nelipsiți de la templu. În fiecare zi frângeau pâinea acasă și luau hrana cu ce? Și curăție cu mulțumire, vrea să spună. Despre ce pâine și despre ce hrană să vorbește aici? Aici nu spiritualizăm. Aici este scris literal. Aici versetul vorbește în limbajul literal. La propriu. Care era pâinea aia? Cu cei ce le era dat din adunare. Ei se duceau acasă și frângeau pâinea acasă, mâncau acasă cu mulțumire, mulțumindu-i lui Dumnezeu.
Mă, cât ne-a dat? Ne-a dat 2 pâini. Cât suntem? Suntem 10. Ei, ăstea 2 pâini trebuie să le împărțim la tot 10 pentru astăzi. Până de seară. Dacă de seară o mai fi ceva, Dumnezeu se va îngriji. Glorie ție, Domnule. Păi dar de ce la celălalt i-a dat Coca-Cola și mi-a dat Fanta, domne? Dacă celălalt fratele îi aduce un pahar de cafea în fiecare zi și mie nu-mi dă nici un pahar de apă, pentru că nu merită, omule. Așa au hotărât ei, de unde mă întreb pe mine? Și eu credincios nu beau. Și fratele Pedro spune, fratele, bău cafea la băut. Hai că eu am eu una, am spus. O beau, frate Pedro. Vine altul pe urmă, fratele mai beau, mai beau, și mai beau. Care e problema? Păi nu se supere nimeni. Eu mă umflu de cafea și ei sunt mulțumiți. Pe urmă, pe mine mă doare capul, ei sunt liniștiți. Păi, exact cum aș duce la fratele Pedro acasă. Fratele Pedro vine și spune, frate Iure, vrei și tu vrei să mănânci ceva, să bei o cafea sau un par? Nu, fratele Pedro spune, bă, dar ce-i scârbă să mănânce la mine? Da. Fratele Pedro a fost cu mine în case. Aleluia! Intra mămăliga cu nodul atât cât pumnul pe mine. Dar trebuia să mâncăm. Așa e, frate Petre. Nu trebuia să mâncăm. Da. Deodată un pahar de Coca-Cola și dacă l-ai băut, poate ți era sete și l-ai băut, să-l umplea și dacă îi spune, nu mai pune. Dar de ce să nu mai pune? Ai înțeles ideea? Eu îl luam și bea câte un picuț așa, deci lasă să fie întotdeauna prin noi. Dar să vadă că fac ceva. De aceea, dragilor, trebuie să înțelegem lucrurile, ele nu sunt chiar după cum noi le vedem de fiecare dată. Când spune că aveau totul în diopție și ei toți erau uniți, ei toți erau nelipsiți, ei chiar trăiau doar pentru lucrul acesta. Când vine și spune că ei vendeau și împărțeau banii, ei chiar făceau lucrul acesta. De ce? Pentru că era timpul, era necesar lucrul ăsta. Acum, haideți să, Doamne ferește, să începe o foamete, începe o prigoană asupra bisericii și o foamete și o majoritatea din noi nu avem ce să mâncăm. Și eu dacă aș avea 10 apartamente, bă, mă duc să vând unul, să-mi ajut pe cine? Eu vreau pe credincioși. Că dacă mor astăzi, mă prinde așa și mă bagă în pușcării sau mă împușcă din cauza credinței, le iau toate 10 cu mine în cer. Oamenii au schimbat direcția, au părăsit direcția care trebuie să meargă spre Dumnezeu și au luat direcția spre material. Nu ne mai ajunge niciodată nimic. Nu ne mai mulțumește niciodată nimic. De-aia uneori Dumnezeu mi-o dă în barbă din roasă cheo. Apoi permite Dumnezeu unele lucruri ca să ne vină mintea la cap. În momentul când privim aceste versete, iubiților, noi trebuie să le privim din punct pozitiv și literal. Băi, era așa. Care era mulțumirea lor? Mulțumirea lor era pentru că ei aveau, ei erau mulțumiți că cei că unde s-au dus, unde se duceau, ei împărțau chiar după nevoile fiecărui. La nimeni nu li se dădea mai mult decât trebuie. Nici un gram mai mult. De ce? Pentru că era totul împărțit în măsură. Și Dumnezeu lucra în numele Domnului Iisus Hristos și mai mult de atât când spune că era o mărturie pentru semenii lor și harul și puterea lui Dumnezeu. De ce? Pentru că eu care aveam o familie, cum să spun, eu și soția, da, eram pocăiți și mai aveam încă 5, 6, 7 copii care nu erau pocăiți. Și ce făceam? Când mă duceam cu mâncare de aici la adunare acasă, mâncau și ei și spuneam, asta este din partea Domnului pentru voi. Mulțumiți lui Dumnezeu. El azi îi mulțumea, mâine îi mulțumea, poi mâine îi mulțumea și pe urmă ei vedeau că Dumnezeu se îngrijește chiar dacă ei nu sunt. Și cine rămânea lor ce hotărâre rămânea lor să ia? Să vină unde? La Dumnezeu. De aceea noi trebuie să înțelegem lucrurile cum stau.
Frate, că îl lăs copiii mei flămânzi și mă duc să-i dau la unul care nu știe să chipzuiască. Nu merge. Nu merge. Că dacă eu îmi pierd familia din cauza că te ajut pe tine, stai liniștit că n-am făcut nimic bun. V-am pierdut pe amândoi, și familia și pe tine. Crede-mă. Nimic n-am făcut bun. Când îmi permit, am, da. Dar să nu dau, cum spune unii, am luat cea unul cu mâncare din casă și l-am dus la nu știu cine. Ce scânti mintea, mă, băiatul? Ai luat-o razna, ai luat-o departe de adevăr. Și unde sunt copiilor astăzi? Nici Dumnezeu nu mai găsește. Vorba de copii. Punctul 3. Glorie Domnului Iisus. Creștinii se bucurau în Domnul. Creștinii se bucurau în Domnul și se distingeau de semenii lor prin curăția de inimă. Creștinii se bucurau în Domnul și se distingeau sau se diferențiau de semenii lor prin curăția de inimă. Versul 46. Glorie fie dată Domnului Iisus. Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu în versul 46. Toți împreună erau nelipsiți de la templu. În fiecare zi frângeau pâinea. Frângeau ce? Acasă. Nu pe stradă. Nu în altă parte. Acasă. Dar uitați-vă care era secretul. Ei erau nelipsiți în fiecare zi de la... Vrea să spună ei nicio zi nu lipseau. Ei în fiecare zi erau în templu. Știți de ce Dumnezeu a îngăduit foamea aia și prigoana aia atât de puternică asupra bisericii? Că nu ducea tot Ierusalimul foamea care ducea biserica. Da. Ești credincios, da, nu mai muncești de azi. Ești credincios, da, nu mai primești asta care pentru copii, cum îi spune. Alocația. Ești credincios, dar nu mai primești pensia. Ești credincios, dar tu te scutea, te tăia de la toate. Am înțeles? Ești credincios, dar nu mai dădea voi să sami. Nu-ți mai dădea voi să vinzi. Ești credincios, dar nu-ți mai vindea nimic. Nimic nu-ți mai vedea. Ați înțeles? Și biserica a început să fie prigonită și să treacă necesități atât spirituale cât și materiale, cât și alimentare, fizici, sociale. Era grav. Și Apostolul Pavel încă vine și spune lucrul ăsta. Apostolul Pavel vine și pune bisericile în Efes, peste tot. Vine și în Corint, vine și pune bisericile să strângă ajutoare și să trimită în Ierusalim. De unde le dădea lor mâncarea aia? Mâncarea aia veneau ajutoarele care veneau de la celelalte biserici. Unde? Premeteau unde? În Ierusalim. Pentru că în cât timp în Ierusalim au fost din belșug, le-a trimis lor. Și bisericile trebuie să comunice între ele. Bisericile trebuie să aibă o legătură. Nu, noi suntem dezidenți. Nu, noi suntem adventiști. Nu, noi suntem baptiști. Nu, noi suntem pentecostali. Noi suntem de la cult. Noi suntem ortodoxi. Noi suntem catolici. Noi suntem sataniști. Tâmpenie. Când vorbim de biserică, biserica este una în tot pământul. Acum când vorbim de grupuri fără minte, sunt multe. Nu orice grup e biserică.
orice grup. Biserica se găsește doar în grupul unde Domnul e prezent. Și unde Domnul e prezent, e nu ia, e bici, e mustrare, e aleluia pentru dinți. Aleluia! E, dar e de folos. E de folos. De ce e de folos? Pentru că ne ajută să ne îndreptăm. Asta este intenția lui Domnului Iisus Hristos. Asta a fost intenția și a lui om botezător. Asta a fost intenția apostolilor. Asta a fost intenția tuturor predicatorilor care au predicat cu adevărat cuvântul lui Dumnezeu. Sunt evangeliști și evangeliști. Dar toți care s-au supus cuvântului lui Dumnezeu, ei toți au rămas în istoria care Dumnezeu o folosește pentru noi și astăzi. Ca să putem să vedem exemple. Erau nelipsiți, spune, în fiecare zi. De unde? De la templu. Vreau să spune, întotdeauna veneau și căutau ca întotdeauna să fie uniți în Hristos Iisus. Să asculte anumit ce? Exact lucrurile pe care Domnul le face. S-a citat mai devreme versetul 39 din Ioan 5. Acolo nu este declarație, acolo este o întrebare. Și acolo vine și spune, ei, voi spuneți că cercetați Scripturile și socotiți că aveți viață în ele, dar voi nu înțelegeți esența de acolo. Și care e esența Iisus? El îi mărturisesc despre mine. El îi vorbesc despre mine. Dar voi nu vreți să credeți în mine. Voi doar vreți să vorbiți despre ce este Scriptură, dar nu vreți să credeți în Scriptură. Voi nu aveți temelia în Scriptură. Voi nu aveți esența în Scriptură. Voi nu vă alimentați cu viața pe care o dă Scriptura. Pentru momentul când vine și spune versul 39, voi cercetați Scripturile, că sunteți pocăiți, sunteți sfinți, sunteți prihăniți, sunteți ăia bunii, dar voi nu înțelegeți un lucru. Ea mărturisește tocmai despre mine. Înțelegeți? Ce le-a aruncat Iisus în față? Și voi nu vreți să veniți la mine ca să aveți viață. Voi nu v-ați după o slavă de șartă, să vă aplaude oamenii. Când ieșiți din templu să vi se închine oamenii, când veniți la templu să vă sărute mâna. Pentru că vezi, Doamne, vine marele preot. Trebuie să-i sărutăm mâna. Plecăciunii țin părinte. Respectul față unii de alții este mult mai mare, mult mai presus decât orice plecăciune. A ne iubi, a ne respecta unii pe alții. Slujitorul respectă biserica, biserica respectă slujitorul. Și împreună venim și respectăm și trăim cu o temere și respect față de cine? De cap, care este Creatorul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Altfel, n-avem cum să trăim o viață atât de aproape de Dumnezeu. Altfel, n-ai cum să fii un membru al trupului lui Hristos. Și ultimul punct, și cu asta vom încheia. Aleluia. Glorie lui Iisus. Credincioșii lăudau, punctul 4, credincioșii lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți întregului popor. Credincioșii lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți întregului popor. Versul 47. Și uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Pe cei ce erau mântuiți, nu pe cei ce vineau la mântuire.
Pe cei ce erau mântuiți. Expresia cuvântului clară. Uitați-vă ce lucru e extraordinar. Vine și spune că credincioșii îl lăudau pe Dumnezeu. Și prin faptul că ei îl lăudau pe Dumnezeu, erau plăcuți întregului norod. În momentul când vorbim îl lăudau pe Dumnezeu, nu înseamnă că ei stăteau și cântau cu pătat în palmă. Nu. În momentul când vine și spune că îl lăudau pe Dumnezeu, faptele lor, modul lor de trai, era exact acei ce Dumnezeu vroia și cei ce îl lăuda pe Dumnezeu. Oamenii priveau și spune, lăudați să fie Dumnezeu, să vede schimbare în viața lor. Ei sunt diferiți de noi. Ei gândesc diferit. Ei trăiesc diferit. Ei se îmbracă diferit de noi. Știți de unde este portul ăla a musulmanilor, care noi astăzi îi chemăm extremiști, care se văd doar ochii? Știți cine a avut primul portul ăla? Biserica primară. Femeile din biserica primară așa se îmbrăcau. Ăla era primul port al bisericii primare. Știți? Ca gula aia așa, ca după hainele care le aveau el, da? Și ca gula aia în cap, care se vedea doar așa ochii. Ăla a fost portul bisericii primare. Și uitați-vă portul bisericilor de acum. S-a schimbat doar Dumnezeu. Ori noi ne-am schimbat. Păi nu, frate, că acum mergem cu avionul, nu. Acum avem parfum. Acum ne spălăm dinții. Dacă îi avem, ne clar. Nu? Acum umblăm cu pantofi străluciți, cu Adidas, cu... Umblăm cu pantaloni tăiați. Eu niciodată nu i-am înțeles pe ăștia care își cumpăr pantaloni tăiați. Băi, de cine e bun, mă? Dacă cumpăr un pantalon întreg care e tăiat, ăla costă, o nimică toată. Mă duc să cumpăr unul de ăla care e tăiat un spart peste tot și mă costă 150-200 de euro. Bă, de ești de bruză cum dai 200 de euro cu pantalonul mic. Păi, dacă te vedea cineva cu pantalonul rupt, credea de tine toată ziua. De ce? Că ești sărăntoc. Acum aia pantalonul rupt sunt bogați. Păi nu e așa. Totul frumosul. Păi nu e așa. Păi nu e așa. Vedeți, dragilor, cum lucrurile iau direcții greșite. Și noi, biserica, în loc lumea să ne copie pe noi copiem lumea. Noi copiem mai mult lumea decât lumea pe noi. Uitați-vă, doi bețivi la un bar, dacă se duc, și s-au bătat peste măsură, nu mai au control asupra minții. Și se iau cumva la râcă, la ceartă, a doua zi se întâlnește și se împacă. Deci, băi, am greșit, îți dau eu o bere azi. Și apoi îți dau câte o bere unul la altul până când se fac câlți iarăși. Dar cel puțin pleacă de acolo, știi cum? Cântând și ducându-se așa de gâtul în palmă. Știi cum? Ia mine, Mihai, băi. Era Mihai! Era Mihai, băi! Câlți amândoi, câlți! Câlți, da! Uite la câlți amândoi! Ține-mă tu, bă, hai, nu ține-mă amândoi legat! Ne? Câlți! Dar se duc și cum? Împăcați. Se duc în pace! În pace! Noi care predicăm pacea, nu avem. Prost lucru este să vorbești de un lucru care nu-l ai. Prost lucru este să vorbești de un lucru care nu-l ai. Ne uităm la aia de lume și spune, eu după ăștia cum să înțeleg. Și tânjim după ce? După binele lor. Noi care putem să avem tot binele din lume,
Noi care putem să avem tot binele din lume. Și zice, nu-l avem pentru că noi singuri ne îndepărtăm, renunțăm la el. Noi nu trebuie să mai copiem lume. Nici în vorbire, nici în comportament, nici în gândire, nici în atitudine. Acum biserici sunt care sting lumina și sunt biserici care numai manele, sunt biserici care numai lăutărie. Exact cum te duci la un club, te duci în biserică. Nu crezi? Fă crucea ta. Cum ai zis? Cum ai zis? Dar noi trebuie să înțelegem, dragilor, ce suntem noi astăzi, biserică sau o adunătură de oameni care nu-și păstrează caracterul? Ha? Ce suntem? Până la urmă, ce suntem? Noi suntem copii de Dumnezeu. Păi trebuie să trăim ca copii al lui Dumnezeu. Noi predicăm Biblia. Hai să trăim ca cei care predicăm Biblia. Stai liniștită că nu a spus nimic rău. Stai liniștită, nu nimic rău. Stai liniștită. Aici este crucea mea. Păi uite-i că nu e a ta. Nu e a ta, ce e a mea. Fiecare are crucea lui. Eu am a mea, mă dau aipa mă ta. Să o ducem până la capăt. Nu vine să cred că se face așa ceva. Ei, cum? N-ai cruce? Nu, zic, nu vine să cred. Eu am una de atât de grea că nu mai pot să o duc. Și gata, acum predicăm. Crucea nu se duce doar la mormânt. Crucea nu se duce la mormânt. Fraților, crucea o ducem cât suntem vii. Crucea nu o ducem doar la mormânt, că pune aici la capăt, spune aici o odihnește roaba lui Dumnezeu, nu știu cine. Nu. Crucea o ducem cât suntem vii. Pe cruce se citește cât ești viu, nu când ești mort. Când ești mort, dacă nu mai ai nicio valoare. Te-au pus în cimitir acolo și dă-i liniște că uite de tine. Uite, și fiii, și ginerii, și nurorile, și nepoții, și toți uită. Și frați, și surori, și mamă, uită toți. Uită toți. Pe cruce se citește cât ești viu. Cât ești viu. Și acolo crucea vine și descrie cine ești. O ai, știi cui aparții. Ai lăsat-o, iar știi cui aparții. E simplu. Nu poți citi pe orice cruce. Pe crucea care e lăsată jos, n-ai ce să citești. Gata, e lăsată jos. El a plecat fără ea. El de-acum și-a scris sentința. De aceea vine și spune, întoarce înapoi unde ai căzut. Și iau la început. De ce? Pentru că trebuie să-mi iau crucea. Pentru că eu n-am să-mi iau de acolo la altă cruce. Nu. Eu trebuie să mă întorc înapoi unde am căzut. De ce? Pentru că acolo mi-a rămas crucea. Și de acolo trebuie să o iau, să o pun înapoi pe umăr și să o iau frumos, la linie. Înțelegi? Ia vezi, o ai pe umăr. Ia vezi, o ai pe umăr. Poți să spui crucea mea, e doar a mea. Amin. Așa că, dragule, ia-ți crucea și mergi până la capăt. Și urmează pe Iisus în fiecare zi. Ești biserică, du-ți crucea. Ești biserică, trăiește-ți crucea. Crucea n-am pus doar pe umăr ca pe un lemn pe care. Nu. Crucea este modul de trai. Modul de sentiment, atitudine, comportament. De ce? Pentru că prin crucea noastră noi luptăm împotriva păcatului, chiar cu prețul vieții noastre. Prin mesajul crucii, noi luptăm împotriva adversarului nostru până la moarte. Amin. Prin simbolul crucii, noi declarăm că îl urmăm pe Iisus Hristos până la moarte. Și știm că ducem crucea conștienți. În fiecare zi trăim cu ea și pentru ea. De ce? Pentru că doar cu ea nu voi ridica în cer. Fără crucicea nu. Ai înțeles, ora? Eu știu că voi gândiți un lucru ironic. Să mă înțelegeți minte, eu nu vă dau cuvinte de aici, nu le dau drumul de aici, fără un simbol în viața ta, fără ca tu să te oprești, te gândești, mă, dar ce vrea să spună crucea asta? Eu de mult vă spun lucrul ăsta și vreau să văd până unde
vă duce prostie. Astăzi v-am deslușit secretul. Gândiți-vă bine. Fără ea nu e bine. Doar cu ea putem să fim compleți. Doar cu ea putem să fim compleți. Amen? Amin. Și nu uitați. Nu uitați. Să fim plăcuți oamenilor. Putem să ne pierdem realitatea. Să fim plăcuți oamenilor, dar după voia lui Dumnezeu. Și toată cinstea, toată închinarea, toată onoarea să-i o dăm lui Dumnezeu. Amin? Ne ridicăm cu toți în picioare. Glorie lui Iisus.